Bună, fetelor, să la un nou episod cu lucruri violete. Astăzi vreau să vă arăt o parte din lucrurile mele cu violete, deoarece dosarele două și celelalte nu le găsesc. Și am decis ca astăzi să vă arăt restul. În primul și în primul rând am făcut o cutie. Mama e foarte grea să facă cutie. Dați puțin să dau camera mai jos pentru a vedea. Așa, aici scrie My Box. Aici într-o animală de Mitam. Aici scrie I Love You. Disney Violeta. Și arată mai multe chestii. Și pe spate este alb. Aici a fost de la un joc și n-am mai putut în interior. Oh! Ce fac? Da, am vrut să văd dacă bine. Că de obicei tableta mea nu arată. Ok. Să vă arăt fața. Și să vă arăt și am. Aceasta este fața. Mai pe scurt. Oh. Și acum să vă arăt ce am în interior. Să începem. Am niște desene. Acestea. Și acestea. Acest caiet cu Violeta. Pe copertă nu prea se vede foarte clar, dar aici este Violeta, așa că Violeta. Aici este un caiet în jurnalul meu. Acest caiet ca Violeta. Vă arăt pe scurt. Acest agenda. Care am făcut agenda. Acest caiet. Că nu mai vreau să vă plictisesc așa cum a pus o fată în episodul trecut. Că vă plictisesc, că vă arăt lucrurile mele cu Violeta. Și că vă arăt ojele pe care eu le fac. Da. Haideți. Acesta. Acesta. Și acesta. Asta că mai am și pe partea cealaltă. Stați că trebuie să luăm cutie. Așa. Acesta. Acesta. Nu te mai juca când el a încălcat, te spun. Acesta. Ok. Acum să începem cu cele două romane pe care le am. Acesta. Și acesta. Și acesta. Aceasta este jurnalul Violeta. Acum, stați. Acum, celelalte lucruri. Să începem prin a vă arăta ce mai am în interior. Creion cu Violeta. Așa. Nu prea să vedem. De fapt, nu cred că este cu Violeta, dar când l-am cumpărat avea un pachet cu Violeta. Da. Dar pe el scrie Violeta. Și este cum ar fi Camila. Cred că Camila sau Ludmila, nu știu. Când vedeți decât o păpușă. Acest portofel. Această cutie cu ojă violet. Și această cutie cu ojă violet. Aceasta. Fața Violeta. Și aceasta cu fața Ludmilei. Eu. De la Napi. De ce de la copii mici? Ei mi-a dat-o știi cu telefon. Ce? Păi zici nu și gata. Ok. Cam atât a fost pentru astăzi. Sper că v-a plăcut și dați like și comment. Ok. Bye.